A fost gândită colecția, cum s-au ales printurile și cum a ajuns la varianta finală de tipare plus print. Ei bine, colecția a venit ca un foarte mare refresh de rebranding, între ghilimele, pentru ceea ce a însemnat de-a lungul timpului colaborarea între Hamza și Alina Ceușan. Mi-am dorit foarte mult ca această colaborare să treacă acum la un alt nivel și să fie practic între atelier Hamza și Retro Future, brandul meu. Am mers pe total altă variante decât ceea ce am lucrat noi până acum. Vreau să cred că în colecția asta suntem diferiți față de ceea ce am făcut până acum în colaborările noastre. Am mers pe print, pe fâș, pe o zonă foarte sporty. Unele itemuri pot fi folosite chiar și la sală sau atunci când ești cu rolele sau te antrenezi sau așa mai departe, pe zona asta de antrenamente. Printurile au venit au venit destul de greu, sinceră să fiu. A însemnat o muncă asiduă, luni de zile în care am discutat și am răzdiscutat cum să facem ca aceste printuri să reprezinte ambele branduri și să ne reprezinte pe noi și ideile din momentul ăsta și din momentul respectiv. Printul cu dragon a fost, cred că, cel mai greu de făcut, vă zic sincer, pentru că nu era extrem de greu să explic ceea ce aveam în cap. Am lucrat atât cu Andrada, cu graficele noastre de la Retro Future, cât și cu fetele din echipa lui Hamza, cu Diana, care ne mai ajută pe noi pe zona de story-uri. Deci am avut foarte mulți oameni implicați în zona asta și țin minte că la un moment dat le-am sunat pe fete și le-am zis: uite, cam așa văd eu lucrurile, și am început să lucrez efectiv pe telefon, în PixArt, în Lightroom, în Photoshop și așa mai departe, să le trimit niște variante de cum aș imagina eu că ar veni printurile final pe tipare, că asta e foarte interesant. Noi avem o istorie foarte lungă, să spun așa, la Infuse, o istorie foarte bună de a lucra cu printurile și știm cât de importantă este încadrarea sau nu pe un anumit item, și am început cu puffer jacket-ul pe care îl vedeți și aici în shooting și am lucrat pe el până ne-a ieșit exact cum ne-am dorit, și simbolul Retro Future, dragonul pe care o să-l vedeți tot mai des, și simbolurile de la Hamza și așa mai departe. Lasă muzica, până una alta lasă așa. Asta o făceam ca înainte ca Givenchy sau bărbării să o facă cu mult timp. Ăsta e profilul care îmi place. Ai zis că ești atent la detalii. Sunt. Cu mult timp în urmă făceam fotografia asta până să facă Givenchy și bărbării și e trebuie să o repet. Colaborarea cu TV Clench a fost și este în continuare, să spun așa, dream come true pentru brand, pentru Retro Future. A lucra cu TV Clench înseamnă un foarte mare upgrade. Ne dorim o imagine care să arate internațional și asta se și întâmplă. De-abia aștept să vedeți noile imagini din noua campanie, care sunt pe o tematică super retro și sunt convinsă că o să vă placă. La fel a fost și cu shooting-ul pe care îl vedeți chiar în acest vlog. Toată zona de organizare, de mood board și așa mai departe o facem noi la început, după care o comunicăm cu echipa lui Tibi, cu Radu, cu Jenny, cu toată lumea. Și Tibi vine pur și simplu cu filmul final și noi avem încredere în el 100%. Este fotograful pe care l-am bucuit pentru tot anul 2022 pentru Retro Future și chiar dacă suntem la început, eu sper că această colaborare să și continue. Avem foarte mare încredere în el, de asta i-am și dat libertate totală din punctul ăsta de vedere. Îmi place că tot timpul
în momentul în care fac un mood board, cel puțin acum, în perioada asta care e destul de aglomerată, nu am atât de mult timp să stau pe el cum mi-aș dori și de multe ori când ajung la shooting îmi dau seama wow, this is everything, adică arată mult mai bine decât tot ce am pus eu în mood board la un loc și mult mai închegat, pentru că efectiv, evident că un mood board este o adunare de lucruri și în shootingul final arată mult mai cool. Asta este colaborarea noastră cu TB Clench. Avem foarte multe lucruri plănuite pe anul ăsta. Sper că următorul TB Clench Camp, la care vă invit să participăm împreună, va avea loc la mare, la Citadel, sper, nu știu, dar vă țin la curent cu toată treaba asta. În orice caz, campul a fost ceva inedit, mi-a deschis ochii și m-a ajutat să mă deschid foarte mult și să înțeleg lucruri și în momentul de față, atunci când facem poze cu Pufi, cu Luci sau cu orice alt fotograf, îmi dau seama cât de multe dintre lucrurile pe care le-am învățat în săptămâna de camp la TB Clench Camp în Cluj aplic, de fapt, în tot ce ni se întâmplă. So that's why we love TB and more. Pas, el rămâne ultimul, Pufi, va fi surpriza, revedem, eu l-am filmat prima oară aici și o să revedem după ce se mișcă exact așa linia, deci în 2 pași te-ai deschis tu, după care se duce următorul după tine, după care așa, știi? Așa. Să vină și următorul. Unde este? Too fast, too slow sometimes. But too good. Anyway, it's too good. Yeah? Da, face. Lucian, mișca că e Și te primește cineva și pe Luci. Cause it's a halo. Este canalul meu de YouTube acum. Ei așa sunt, ăsta a fost de lucru, da? Ei au nu, deschis, la capul ăsta e nu sex, așa, Ținute de shooting, că chiar am vorbit nimic în vlog, se întâmplă lucruri random. Asta este unul dintre lăsăm în colecție zebrele de situație. Unde e apa? Apa, nu știu, dar știu unde e Prosecco, dacă vrei. Auzi, spune-le. Unde la băiat să stai ca și cum n-ar avea ceva în spate, că se vede din poză care e ceva în spate. Că n-ar apare. Păi da, dar se vadă și din privit. Se vadă numai din Suntem cumva la jumatea proiectului, că avem vreo 5 poze super reușite, ceea ce eu vezi este un proiect, cred că e 8 și un sfert. Și mai avem de făcut și un video, dar... It's a rap. Echipa rezistă, nu it's a rap, it's a shawarma. Dulce, fermecători. Dai, se acabă. Dulce, crăjitor și puțin fermecător. Atelier, Hamza, Retrofice. Futuristic, freestyle and urban. Inovator, futurist, extrovert. Curajos, autentic și de viitor.
Nu, Alina, nu. Frumos, infinit, curaj. Prezent, modern, blond. Blond. Bleach. Ăla. Esfat. M-am răchit, Luci. Outro. Cum a ales chestul de delirul băieților că s-a decolorat pe sprâncene. Ok, final thoughts. Bine, astea sunt mai multe chestii de zis. Hai că zic cu sprânceana. Nu știu, m-am gândit la lucruri. Vorbeam la un moment dat, în timp ce alcătuiam moodboard-ul, de fapt la finalul, într-un Zoom call. Bine, prea multe lucruri. Vorbeam la un moment dat cu Tibi despre The Golden Casting, care ar fi acel casting final care să te ajute cumva să ieși pe zona asta de internațional, care este acel casting care îți dă zona exact de diversitate și de ceea ce avem nevoie noi ca brand la Retro Future. L-am ales pe Victor, pe Ralu și pe Nara din vechea ligă Retro Future Angels, cum îmi place mie să le spun, pentru că da, de multe ori preferăm să lucrăm cu oamenii cu care am început. Nara a fost prezentă încă din prima campanie, la fel și Raluca. Puffy a venit ulterior ca o idee inedită a lui Tibi, s-a și vopsit verde și a decolorat sprâncenele și de acolo a devenit o întreagă nebunie treaba asta. Victor a fost în primul nostru fashion show la Rasova. Mi l-am dorit din nou pentru această campanie, tocmai pentru a crea această imagine completă și unitară de gașcă, pentru că fix așa arată imaginile de campanie și o să vedeți și pe vlog pe ceea ce urmează. La un moment dat vorbim pe Zoom call, că avem foarte multe call-uri, eu fiind în Cluj și majoritatea fiind în București sau, mă rog, prin alte părți. Încercăm să ținem legătura pe Zoom și să fim cât mai comunicativi, să iasă lucrurile bine. Vorbim cu Tibi și ne spune, uite ce mișto ar fi totuși să-i decolorăm sprâncenele lui Victor, să le facem blonde, pentru că el are așa o figură foarte strong. Analizând personaje și vorbind despre un alta, ne dăm seama că lui Victor într-adevăr i-ar sta bine cu aceste sprâncene blonde. La shooting, se numai și că l-a văzut Tibi pe Puffy, o nebunit efectiv, că l-a văzut vopsii verde, barba, sprâncenele, toate era, cred că era un blond foarte deschis, așa alb. Arăta foarte fresh, arăta foarte cool, n-am ce zice. La shooting l-am decolorat și pe Victor, după care băieții au început, bineînțeles că la noi la shooting se bea prosecco, shot-uri, chestii, lumea trebuie să se simtă bine în primul rând. Și la un moment dat încep băieții și se decolorează, nu mai știu cine s-a decolorat următorul, dar în orice caz, că e Ralu, Sergio lui Ralu s-a decolorat Raul și s-a adunat multă lume pentru că la noi pe set, ca de obicei, mai vin și prieteni, pur și simplu ne simțim bine, we're just having a good time. Cumva filozofia mea, din punctul ăsta de vedere, pe orice set, e în primul rând să te distrezi, să te simți bine, să, nu știu, dacă toată lumea se simte bine, dacă îți place machiajul, îți place zona de hairstyling, îți place styling, îți place, adică la modul prostesc în care, uite, doar ce vrei tu, nu, evident că se face ceva conform guideline-urilor și a ceea ce am discutat, dar pentru mine personal, ca owner de brand, e foarte important ca lumea să se distreze, să se simtă bine, să îi placă machiajul, dacă cineva simte că vrea să-și modifice sprâncenele, by all means, go and do it, if it's not against TB's rules. Trebuie să fie mâncare pe set, trebuie să fie prosecco, trebuie să fie cafea, apă, prosecco la gheață și toate astea de la prima oră categoric. Pe set aici am avut, de exemplu, mâncare de la Godai. Sunt niște lucruri super importante și da. Băieții la un moment dat s-au apucat și au vopsit sprâncenele în frenezia momentului. Bineînțeles că noi aveam nuanțator pentru Victor ca să-l facem la loc, că nu l-am lăsat așa cu sprâncene decolorate, mai ales că omul trebuia inițial să meargă la lucru, dar mă rog, probabil că s-a dus a doua zi la schimb, nu știu. Dar zicea că nu putem să lăsăm cu sprâncenele blonde, care încă job și trebuie să fie cu sprâncenele vopsite la loc. Și dacă Raul cu Sergiu și nu mai știu care, Sergiu a făcut o alergie, de a doua zi era cu ochii umflați, deci nu știa că este de alergic la decolorante în pozițiile care lucrează în salon, ca idee. Și mai fusese blond, deci nu înțeleg, îmi dă cu virgulă treaba asta. Ei și-au vopsit înapoi sprâncenele, deci așa cum le vedeți ale mele, care nu sunt făcute cu nimic acum, pur și simplu închise la culoare. Pe Victor l-a vopsit la fel. Cezar a plecat acasă, a venit a doua zi la Godai și ne-a zis, bă, am încercat să mă dau cu niște produse de acolo ce avea Laura, niște mascara de sprâncene și mi-am dat seama că nu funcționează, că n-am cum să mă dau și m-am șters. Și am venit cu sprâncenele blonde și am zis, dude, cum ai plecat? Că toată lumea s-a vopsit, tu ai rămas cu sprâncenele blonde. Cam asta a fost delirul pe set cu sprâncenele blonde. You can see it over here. Stați acolo, nu vă plânge. Adevărul e că aveam nevoie de acest suport pentru o poză de portret. Ce mișcări de felină! Retușuri?
Da, uite, după cum vă ziceam, soțul meu este hairstylist, finul meu este hairstylist, dar totuși eu îmi fac părul. Care e hairstylistul? Și zic de ce mai ai nevoie pentru acest vlog pe YouTube? Eu pot să știi că sunt Honestly. Honestly. Cineva m-a întrebat dacă vreau să aibă Raul sprâncene blonde sau nu? Ok. Partea de video din campanie o să o atașăm și pe aici, dar o găsiți și separat pe canalul de YouTube Retro Future. A fost ceva diferit, din nou am dat mână liberă lui Tibi și și-a făcut de cap, a găsit această piesă de jazz, o asociere diferită din punctul ăsta de vedere, with a twist, cum zice aici Luci în întrebările lui pe care le are de completat. E ceva ce nu te aștepți, pur și simplu. Adică probabil te aștepți de la noi să fie pe ceva muzică hip-hop, pe trap, pe o chestie de genul ăsta și să fie foarte sporty, pur și simplu. Și s-a dus total într-o altă direcție. Practic, Puffy este dirijorul și ne dirigează pe toți, ne duce la cadru. A fost o mișcare din asta frenetică. Deci mi s-a părut absolut genial video. Am rămas foarte târziu pe set, am terminat undeva la 3 noaptea. But it was well worth it, what can I say? O să vedeți și rezultatul final aici, în vlog. În sfârșit avem un nou giveaway pe YouTube. În acest video o să vă dăm cadou o ținută din colecția Retro Future cu Hamza. Vă alegeți voi, dacă sunteți din București puteți merge chiar până la Retro Future Space, vă alegeți de acolo de la showroom. Dacă nu, vă livrăm online. Ținuta este la alegerea voastră și conține 3 piese, șapca în primul rând, pentru că este unul dintre accesoriile noastre din colecție. Hanorac, pantalon, fustă, jachetă, bomber, ce vreți voi. Așa că, pentru a vă înscrie, trebuie să dați subscribe acestui canal de YouTube și să ne lăsați un coment în care să ne spuneți despre Retro Future, vedeți care sunt piesele care vă plac și dați coment cu ținuta pe care ați ales-o. Adică dacă vrei hanorac cu rochie, spui în comentariu am ales hanorac cu rochie, am ales șeculia, nu știu, cum zice, bucket head de zebră, să zicem, și un pereche de pantalon sau o fustă. Și by the way, câștigătorul va fi anunțat ca de obicei în următorul vlog, așa că rămâneți aici pe YouTube. Good luck!